Bun, bine v-am găsit pe fiecare dintre voi și mă bucur tare mult că astăzi ne petrecem aici ceva timp împreună. Am să dau și share, că și eu am câteva slide-uri frumoase, să vorbim despre vizualizare, pentru că astăzi, fetele, se vede? Ziceți-mi acolo dacă se vede. Se vede, Diana, totul bine. Așa. Am vorbit, am primit foarte multe tipsuri despre ceea ce ne oferă această afacere, despre ceea ce ne putem dori din această afacere și din viața de zi cu zi și am vorbit și despre faptul că ieșim din zona de confort sau suntem puși să facem anumite lucruri pe care nu suntem siguri că le putem realiza. Așa că la toate aceste întrebări sau dacă vi s-a aprins acolo câteva dar eu asta nu pot să fac, vai, asta nu am cum să o fac. Vizualizarea este cheia de a ne crea viața pe care ne-o dorim. Așa că numele meu este Diana Dragon, sunt asistent de farmacie și manager în cadrul companiei. Îmi place tare mult subiectul acesta, vizualizarea este cheia și haideți să începem cum putem să folosim acest lucru în a ne crea viața exact așa cum ne dorim. Hai să explic așa mai pe larg ce înseamnă, ce este vizualizarea. Înainte de asta, trebuie să știm un lucru, că mintea este atât cheia cât și lacătul pentru fiecare ușă pe care vrem să o deschidem. Adică aici stă toată puterea noastră de a acționa, de a obține ceea ce ne dorim. Dacă în mintea noastră intră acel lucru pe care vrem să-l obținem, va fi și în fața noastră în mod fizic. Așa că ce este vizualizarea? Este un proces mental special în care îți folosești imaginația. Toți avem imaginație, fie că suntem conștienți de acest lucru sau nu, dar toți avem imaginație. Și imaginația este o facultate a creierului pe care toți o folosim, chiar dacă nu suntem conștienți de acest lucru, însă o folosim în fiecare zi. Uneori o folosim într-un mod negativ care ne sabotează, dar dacă suntem conștienți și ne putem atinge de această facultate, o putem transforma și o putem folosi în a ne crea viața cum ne dorim noi. Așa că, deci, ne folosim de imaginație pentru a crea imagini, a ne crea mediul în care vrei să trăim, stările pe care vrei să le ai și cu cât aceste stări sunt mai vii în mintea și în corpul tău, cu atât ele se vor manifesta mult mai vizibil sau mult mai rapid în viața ta. Deci, practic, ce este vizualizarea? Primul pas prin care îți construiești viitorul înainte ca el să existe. Orice obiect, că e un telefon, că e un pix, că e un creion, prima dată, înainte să ia forma aceasta, a fost în mintea cuiva, acelui care s-a gândit să creeze acest stilou. Ce formă să-i dea, ce culoare să-i dea, adică prima dată a fost în gând. Și acum, scopul acestei vizualizări sau a imaginației este ca să-ți folosești toate simțurile și să îți reprogramezi modul în care funcționează creierul, influențându-ți gândurile, emoțiile și acțiunile. Mult timp s-a crezut că după vârsta de 20-25 de ani, atunci se spune că creierul ajunge la maturitate, la faza finală și de acolo nu se mai dezvoltă și mult timp s-a crezut că după vârsta aceasta nu mai poți să modifici nimic la nivelul cerebral. Adică e mai greu să înveți, e mai greu să te schimbi, nu? Chiar și voi cred că ați auzit pe multe persoane discutând, păi așa sunt eu și nu mă mai pot schimba, nu am ce face. Ați auzit, așa e astfel de vorbe. Ei bine, neuroștiința ne-a dovedit și ne explică prin neoplasticitatea creierului că îl putem modifica, îl putem reprograma, adică să ne formăm conexiuni noi.
Creierul uman are aproximativ 86 de miliarde de neuroni care formează aproape 100 de trilioane de conexiuni sau căi neuronale. Deci gândiți-vă ce se întâmplă acolo la nivelul creierului. De fiecare dată când gândești, când simți, când acționezi, aceste căi neuronale se activează producând impulsuri electrice, care dau mai departe la obiceiuri, la tipare de comportament. Adică toate aceste lucruri se întâmplă în fracțiuni de secundă, în miimi de secundă. Adică faptul că ți-a trecut un gând prin minte, în corpul tău s-au petrecut niște procese foarte rapide. Ei bine, aceste tipare comportamentale pe care le-ai învățat de-a lungul anilor, acestea se pot modifica și ai puterea aceasta, stă în puterea ta ca să le modifici, să le transformi într-un mod în care să te ajute să-ți construiești viața pe care o dorești. Creierul nu face diferența între ce vizualizezi intens și ceea ce trăiești în realitate. Și haideți să facem un mic exercițiu. Sunteți dispus să facem un mic exercițiu așa, ca să ne dezmorțim un pic de atâtea informații, nu cât le primim aici. Așa că vreau să facem următorul exercițiu simplu și te rog să fii atent la modul în care reacționează corpul tău. Imaginează-ți că ești în bucătărie, deschizi frigiderul, vezi o jumătate de lămâie pe care o iei în mână. Deja simți că e rece când o atingi. Îi simți coaja, că e așa ușor aspră. Observă-i textura, greutatea. Apoi, du lămâia mai departe și inspiră adânc. Mirosul te lovește puternic, așa-i? Simți mirosul așa, înțepător, citric. Și deja îți poți da seama cât de acru va fi gustul lămâiei. Acum, începe ușor să storci lămâia în gură și fiecare picătură care îți atinge limba, simți gustul acela intens, acru, pătrunzător. Continuă să storci intens lămâia până când nu mai rămâne nicio picătură. Simte-i gustul și permite senzației să persiste. Faceți lucrul acesta? Cred că deja ați observat că ai mai multă salivă în gură. S-ar putea să simți furnicături în stomac sau să simți cum ți se strâmbă fața. Nu-i așa? Ei bine, acum revină în prezent și gândește-te o clipă la ce se întâmplă. Părea foarte real, nu-i așa? Deși tu nu ții de fapt în mână nicio lămâie și mintea ta și corpul tău au fost convinse că o făceai. Deci, practic, acesta este un exemplu rapid și simplu ca să vedem că vizualizarea o putem introduce în viața noastră într-un moment foarte scurt, doar dacă ne punem intenția. Și mai mult decât atât, vedem că creierul nu face diferența între ce vizualizezi intens și ceea ce trăiești în realitate. Practic, ce vreau să explic cu acest exemplu este că noi ne putem folosi de vizualizare pentru a ne transforma viața, pentru a ne construi sau ne aduce în viața noastră tot ceea ce ne dorim, pur și simplu cu puterea gândului, cu puterea imaginației. Și nu contează ce ai trăit până acum sau ce gânduri ai avut până acum, este un obicei pe care îl poți învăța și îl poți planifica. Deci îl poți construi în rutina ta zilnică. Și haideți să mergem mai departe și îmi place această analogie în care ne gândim așa, ca să îți faci o idee mult mai amplă și ca să o reții mult mai ușor. Creierul este asemenea unui oraș. Gândurile sunt mașinile, credințele sunt drumurile, experiențele pe care le trăiești sunt clădirile, iar emoțiile sunt vremea. Așa că, în fiecare secundă din viața ta,
Tu ești la volanul mașinii tale și conduci pe diferite drumuri și construiești clădiri noi. Cu cât mergi mai des pe un drum, cu atât el va deveni mai durabil. Unele drumuri vor fi autostrăzi, altele vor semăna ca niște drumuri de țară. Unele drumuri au fost construite de către părinți, de către profesori, de către adulții pe care i-ai avut în viața ta. În mod firesc, vei circula mai des pe drumurile cele mai evidente sau familiare. Însă, uneori vor exista ambuteiaje, chiar și accidente. Uneori clădirile vor fi urâte, și uneori este posibil să nu existe niciun drum în fața ta. Uneori va fi soare, alteori va ploua, chiar poate va și tuna. Ideea e că se întâmplă foarte, foarte multe lucruri și este în responsabilitatea ta să îți construiești propriul oraș exact așa cum vrei tu. În acest scop trebuie să înveți să distrugi acele drumuri vechi și să construim unele noi. Dacă prin meditație sau prin mindfulness putem să încetinim traficul, prin vizualizare, ce facem de fapt este că schimbăm drumurile din creierul nostru în drumurile care ne sunt de folos. Așa că ce vă recomand eu este ca să vă construiți acel oraș pe care l-ați vrea voi în viața voastră să îl aveți. Pașii pentru vizualizare. Deci, vizualizarea este diferită față de o meditație. Meditația este starea în care stai în poziție întinsă, relaxată, pentru a încetini procesul gândirii. În schimb, vizualizarea este procesul în care tu aduci aport, aduce energie și îți creezi. Deci este constructivă. Meditația este destructivă, adică distruge, face liniște în mintea ta, desface căile, adică desparte drumurile să fie liber, ca apoi după aia să vii cu vizualizarea și să începi să construiești ceea ce îți dorești tu. Și atunci, pașii pentru vizualizare. E foarte important să ai postura, umerii și spatele drepte, să stai în poziție verticală. E important, sigur că da, să stai cu ochii închiși, pentru că astfel elimini distragerile și îți permite să pătrunzi în imaginație. Respirația contează foarte mult pentru că calmează sistemul nervos. Atunci când ești sub stres, nu poți să controlezi foarte bine gândurile sau imaginile și atunci e important ca să te folosești de acest lucru de respirație. Momentul de liniște încetinește activitatea cerebrală și te conectează la minte și la corp. Vizualizarea este partea de ridicare de greutăți și practic ce faci este fitness mental. Așa cum mergem la sală, nu, ca să ne mărim mușchii sau să ne întărim mușchii sau musculatura, și vizualizarea face același lucru pentru creier. Momentul de liniște te ajută ca să devii, să stai în prezent. Respirația, bineînțeles, reglează sistemul nervos, deci pașii care vin înapoi, și deschiderea ochilor te pregătește pentru restul zilei. Cele 5 tehnici de vizualizare. Sunt 5 tehnici de vizualizare în funcție de ceea ce îți dorești tu să obții. Și atunci este vizualizarea rezultatului, care se referă la crearea unei imagini, a unei repetiții mentale clare asupra rezultatului dorit. E ca și cum ai vedea finalul unui film. La ce folosește? Pentru sporirea educației, pentru reducerea credințelor limitative, sporirea încrederii, formarea caracterului, stabilirea și atingerea obiectivelor. Deci atunci când avem un obiectiv, o să ne folosim de vizualizarea rezultatului, adică ne imaginăm ceea ce vrem să obținem, adică rezultatul final. Vizualizarea procesului. Ce înseamnă? Este repetarea mentală a unui proces pentru a-l face mai simplu, mai rapid sau mai bun. Și au dat fetele mai devreme exemplu cât de dificil a fost ca să se expună pe social media sau să vorbească despre produse sau să vorbești, nu știu, în fața unui public. Ei bine,
prin vizualizarea acestui lucru, adică faptul că intri în starea de vizualizare și îți imaginezi că ești în fața oamenilor și îți ții discursul, vorbești despre produsul preferat. Deci, prin vizualizarea procesului prin care se face acest lucru, doar în mintea ta, adică prima dată faci acest proces în minte. Wow, cum ar fi să stau și să vorbesc eu despre produsele care îmi plac? Chiar dacă nu ești bună în comunicare, chiar dacă n-ai vorbit niciodată până acum în fața oamenilor, însă prin vizualizarea procesului, toate aceste lucruri te ajută ca să le faci mult mai rapid, mult mai simplu și să nu ți mai pară că e atât de greu. Bineînțeles, ne ajută și la performanțele sportive. S-au făcut numeroase studii în care s-au creat trei grupe de, de teste de copii care jucau basket și o grupă făceau antrenamente doar fizice, o grupă doar mental, se antrenau mental și o grupă făceau și una și alta. Și rezultatul testului a fost că cei care se antrenau fizic erau mult mai jos față de ceilalte două categorii. Cei care se antrenau mental aveau rezultate mult mai bune decât cei care se antrenau doar fizic, iar cei care se antrenau și fizic și mental, adică să arunce mingea la coș, aveau cele mai mari rezultate. Așa că performanța este îmbunătățită, concentrarea este mai mare, productivitatea este sporită și abilitățile tehnice mai bune prin vizualizarea procesului. Când poți să faci această vizualizare? Păi, evident că de fiecare dată când ai de dat un telefon sau când trebuie să vorbești cu un nou client sau cu un om pe care nu-l cunoști. Nu, dacă știi că mergi la plimbare în parc sau la un magazin, ia-ți 2-3 minute sau pe drum în timp ce mergi la acel magazin, fă-ți un proces de vizualizare, adică mă duc la magazin, ok, mă întâlnesc acolo cu o persoană, ce am de făcut? Păi o salut, o să-i zâmbesc frumos, o să îi fac un compliment. Bun, ce am de făcut? Păi ea o să îmi răspundă, o să îmi spună și ea la rândul ei, nu, câteva cuvinte. Ok, deci faci un proces de vizualizare cam ce s-ar întâmpla în acea acțiune. Și atunci o să-ți vină mult mai ușor, mult mai simplu să deschizi gurița și să vorbești despre produse sau despre oportunitatea pe care o avem de oferit. Vizualizarea creativă face ca o emoție, senzație sau sentiment să fie mai tangibilă. Bineînțeles că atunci când vizualizăm, emoția este foarte importantă, pentru că prin emoție noi manifestăm și ne conectăm inima cu creierul, astfel că conștientizăm emoția și fie că e durere, fie că e suferință, fie că e o nedreptate, fie că e ceva care nu ne place, ne ajută ca să ne dezvoltăm și să putem să facem față inteligenței emoționale. Adică vizualizarea creativă merge foarte bine și în gestionarea durerii sau a lucrurilor neplăcute, când primim un nu sau când ne suntem refuzați chiar. Vizualizarea negativă are și ea rolul ei. Ce înseamnă vizualizarea negativă? Și știu că toată lumea recomandă să faci afirmații pozitive, să gândești numai pozitiv și așa. Ei bine, și vizualizarea negativă are rolul ei. De ce? Pentru că prin repetarea mentală a celor mai negative scenarii posibile, păi dacă o să vorbesc, nu știu, la un curs sau dacă o să vorbesc în public, ce o să mi se poată întâmpla? Nu știu, o să arunce ăia cu roșii în mine sau dacă fac un live pe Facebook, ce o să se poată întâmpla cel mai rău? Păi o să mă înjure, o să așa, ok, ce am de făcut pentru acest lucru? Și atunci, prin această vizualizare negativă, tu te performezi mai bine, te pregătești mai bine și mai mult decât atât crește reziliența și motivația crescută. Și de ce se întâmplă lucrul acesta? Că mă gândesc negativ și asta o să mă ajute ca să fiu mai pregătită și mai motivată? Sigur că da, pentru că sunt foarte multe persoane care se motivează din frică mai tare decât prin inspirație. Și atunci și vizualizarea negativă funcționează tocmai pentru a-ți crește motivația sau pentru a-ți crește reziliența. Apoi mai este vizualizarea exploratorie și ce este generarea și evaluarea de idei.
Practic, vizualizarea exploratorie îți dă posibilitatea ca să creezi concepte noi. Te ajută ca să rezolvi mult mai eficient problemele, situațiile dificile. Și încă un lucru, vizualizarea exploratorie are un beneficiu pentru că nu te mai limitează doar la obținerea unui obiectiv strict. Deci, pur și simplu, în vizualizarea exploratorie îți dai voie imaginației să producă orice lucru care ți s-ar părea imposibil, dar este o vizualizare care te ajută foarte mult și care este important de folosit în viața de zi cu zi. Foarte mulți lideri recomandă vizualizarea și au reușit să obțină tot ceea ce și-au dorit în viața lor. Îl știm cu Sarah Blakely, este o antreprenoriță, s-a imaginat cu produsul în magazine și astfel a avut claritate, persistență și motivație. Elon Musk vizualizează inginerie complexă, soluții inovatoare, execuție concretă. Oprah Winfrey, știți, producătoarea de televiziune, își imagina succesul show-ului înainte ca să apară pe post, ea foarte mulți ani, datorită faptului că era de culoare și era mai plinuță, nu a fost lăsată să apară pe sticlă, pe televizor, însă ea și-a folosit această putere de a se vizualiza, de a crede în ea însăși că merită succesul și că ea va reuși să fie în fața spectatorilor și pe televiziuni și să creeze show. Motivație continuă și claritate. Jim Carrey, actorul care îl știm foarte bine, a scris un cec în valoare de 10 milioane de dolari pentru abilitățile sale de actorie. Iar acest lucru s-a concretizat în câțiva ani mai târziu, cecul respectiv pe care și l-a scris și îl punea în portofel și de fiecare dată când deschidea portofelul se conecta cu viziunea lui, așa că a reușit să obțină acest cec cu filmul Dumb and Dumber. Deci, realizarea concretă a unui vis, ceea ce părea la început un vis imposibil. Vadim Fedotov, vizualizarea pitch-urilor și a întâlnirilor cheie. Impactul, încredere, pregătire, atragere de investitori. Daniel Goleman, scriitor, repetări mentale are discursurilor. Își repeta întotdeauna înainte de discurs tot ceea ce are de zis, se imagina în fața comunității la care le vorbește și astfel a avut un impact și rezultate în comunicare clară și influentă. Așa că dacă cumva te gândești că, dar eu nu știu să vorbesc, eu nu am abilitățile, nu știu cui sau așa, nu-ți face griji. Folosește vizualizarea și pe zi ce trece, încercând să devii din ce în ce mai bună, vei deveni din ce în ce mai bună. Este doar un proces. Dr. Atul Gawande repeta mental pașii operației. Este un chirurg care înainte de fiecare operație își repeta mental ce are de făcut cu bisturiu, cu precizie, cu reducerea riscurilor. Adică în toate domeniile vizualizarea funcționează și are și reușite. Așa și în businessul nostru. Folosește vizualizarea cât mai des posibil, nu-ți ia foarte mult timp ca să o practici. Sigur că da, poate că la început vei încerca să te vizualizezi și poate nu vei avea imaginea clară sau poate nu vei vedea nimic sau poate încă nu vei reuși să intri în starea necesară. Tot ceea ce ai de făcut este să continui, să perseverezi. Astăzi, dacă poți să stai câteva secunde, pentru dacă e prima dată când încerci să faci vizualizarea, e în regulă. Mai târziu mai încearcă încă, vei vedea că timpul de a sta în starea de vizualizare va crește. Astăzi stai câteva secunde, după aia vei reuși câteva minute sau un minut, două, după aia vei reuși să stai 5-7 minute sau 10. Oricum, vizualizează-te în locul în care dorești ca să îmbunătățești partea de ta. Și, bineînțeles, aici vin câteva lucruri pentru că de cele mai multe ori succesul nu se întâmplă datorită faptului că nu știm ce ne dorim. Majoritatea oamenilor nu știu să răspundă la această întrebare. Ce îmi doresc?
Și aici ar fi două motive pentru care oamenii nu știu să răspundă la această întrebare. Unul dintre motive este că le este foarte greu să facă diferența între ce își doresc ei cu adevărat și ce cred că își doresc ei. Al doilea motiv este că oamenii pur și simplu nu-și acordă timp suficient să se gândească la această întrebare și, prin urmare, nu au o suficientă claritate. Ba, își doresc aia, dar nu e motivația lor, după aia se schimbă, își doresc altceva, după aia altceva și, practic, zboară așa din floare în floare, fără ca să aibă claritate. Iar pentru a avea succes, pentru a avea rezultate, și să poți să faci vizualizarea completă, e foarte important să știi ce anume îți dorești, să știi pentru ce muncești, să știi pentru ce îți consumi energia, pentru ce îți dai timpul. Așa că vreau să te întreb, când a fost ultima dată când te-ai întrebat ce îți dorești cu adevărat? Care este acel lucru pe care îl vrei să îl îndeplinești în viața ta? Ce anume te entuziasmează? Ce îți trezește un foc lăuntric? Sunt întrebări care, chiar dacă nu știi să răspunzi în acel moment, e în regulă. Începe să te pui în diverse situații care să te scoată din zona de confort, pentru că astfel vei înțelege ce te face la ce anume reacționezi, cum te simți. Te simți plin, dacă faci acel lucru, te simți plin de viață, te simți inspirat sau poate simți nefericire sau simți, asta sigur nu vreau. Deci pune-te în diferite situații, ieși din zona de confort și faci acele lucruri, indiferent cum le faci în acel moment, dă-ți voie să greșești. Greșeala până la urmă este doar o modalitate de a învăța. În timpul acesta, fi foarte atent la modul cum reacționează corpul, pentru că sentimentele și reacțiile din corpul tău îți vor da semnalele și te vor direcționa spre ce direcție să te îndrepți. Claritatea obiectivului este foarte necesară, deci este pur și simplu esențială. Apoi, următoarea întrebare. De ce îmi doresc? După ce ai aflat ceea ce îți dorești, sau una este să știi ce vrei și alta este să știi de ce vrei acel lucru. Obiectivele trebuie să fie conectate la principiile și valorile tale. De ce te entuziasmezi? Care sunt lucrurile alea care îți plac și care te fac, oricât de obosit ai fi, le faci cu plăcere. De ce merită să îi dedici timp și energie? Și întrebarea de ce întotdeauna determină valoarea obiectivului și te conectează la motivația ta interioară. Asta te va ajuta să rămâi disciplinat, să rămâi implicat și inspirat și să continui chiar și atunci când este greu. Noi ceea ce vorbim aici, în a dezvolta o afacere, în a-ți transforma viața, este vorba de un proces. Nimic nu se întâmplă peste noapte, totul este un proces, așa că cel mai important lucru de reținut aici este că tu trebuie să te îndrăgostești de acest proces. Pentru că atunci când știi ce-ți dorești și știi că vei ajunge acolo la dorința aia finală pe care o dorești, se va și întâmpla, dar trebuie să fii conștient că este un proces. Apoi, după ce ai aflat de ce, deci ok, îmi doresc acest lucru, ok, de ce îți dorești acel lucru? Și întreabă-te încă o dată și încă o dată și întreabă-te de 6-7 ori de ce îmi doresc asta. Pentru că de fiecare dată va ieși la suprafață un motiv mai apropiat sufletului tău. La început, de ce îmi doresc asta? Pentru că, nu știu, o să fiu apreciată, ok. Dar de ce îți dorești să fii apreciată? Păi că îmi place să fiu în fața oamenilor și să fiu bine dispusă. Dar de ce îți place să fii bine dispusă? Și din aproape în aproape, de ce îți place, de ce asta, de ce asta, ajungi practic să-ți dai seama că tu îți dorești acel succes pentru că îți dorești să fii văzută, îți dorești să fii iubită, îți dorești să fii acceptată. Adică du-te în profunzime și află ce anume îți dorești tu și de ce îți dorești acel lucru. Fii atent la emoțiile pe care le simți în acest proces și sentimentele pe care le ai, pentru că acestea te vor ghida către valorile tale. Apoi, în acest proces,
Este foarte important ca să știi cine trebuie să devii pentru a-ți îndeplini obiectivul. Obiectivele nu se referă doar la ceea ce obții, ci și la cine devii în acest proces. Dacă nu crezi că ești genul de persoană care poate îndeplini acest obiectiv, nu o vei face. Nu îți vei depăși imaginea de sine ascunsă dacă nu îți aliniezi identitatea cu viziunea pe care o urmărești. Adică vrei să fii de succes, vrei să câștigi o sumă importantă de bani, dar tu în mintea ta, în sufletul tău, tu simți că tu nu meriți banii aceia. Și atunci, chiar dacă faci vizualizare, vai, am, nu știu, am 10.000 de euro, dar tu dacă tu simți că nu meriți banii aceia, nu îi vei primi, nu îi vei accesa acei bani. Deci trebuie să existe o corelație între cele două lucruri. Și atunci, ce ai de făcut ca să schimbi imaginea de sine este ca să te pui în situație, ok, cum aș vrea să fiu eu sau ce fel de persoană ar trebui să devin ca să merit acei 10.000 de euro, dacă dăm un exemplu. Și atunci, te pui în situația, ok, de ce merit 10.000 de euro? Ce fac pentru acei bani? Care sunt lucrurile care sunt dispusă să le fac pentru a obține acești bani? Cum aș fi eu dacă aș câștiga 10.000 de euro? Și punând întrebări și mergând din aproape în aproape, imaginea de sine se va transforma, se va schimba, îți vei ridica și stima de sine și încrederea de sine. Nu mai imaginează-ți cum acționează o persoană care câștigă 10.000 de euro în fiecare lună. E timidă, stă ascunsă, când este întrebată oare stă și se gândește să răspund sau să nu răspund, sau dimpotrivă este îndrăzneață, este mult mai activă, care sunt lucrurile pe care ți le dorești. Și tu trebuie să stabilești acest lucru, cum vrei să devii pentru a îți îndeplini obiectivul. Iar pasul următor este ideea ca să trăiești ca un prădător, nu ca o pradă. Ce înseamnă asta? În regnul animal știm cu toții, nu? Unele animalele sunt prădători și altele e mâncarea lor, e prada. Ei bine, și în viața de zi cu zi avem oameni victimă și oameni care nu sunt victime, nu? De cei mai mulți așa am fost învățați să ne purtăm ca și o pradă, ca și o victimă. Așa că am încetat să mai vânăm viața pe care ne-o dorim și am început să reacționăm la viața pe care o avem deja. Și aici începem să minimalizăm dorințele noastre, de teamă să nu fim dezamăgiți, de teamă că și dacă nu o să reușesc și dacă nu o să-mi iasă. Și tot astfel de gândiri limitative, de convingeri preluate de la alții, nu face altceva decât să ne țină blocați într-o viață pe care nu ne dorim, care nu ne satisface, care nu ne bucură, doar pentru faptul că avem niște convingeri, niște credințe de genul acesta. Iar prin vizualizare tu poți să schimbi acest mecanism. Și ce înseamnă asta? Păi, fii un prădător, alege tu, nu aștepta ca să facă cineva un pas către tine. Du-te tu și faci acel pas. Chiar dacă la început îl faci mai stângaci, nu e nicio problemă. Prin vizualizare, făcând acest proces zi de zi, vei avea mai multă încredere în tine, vei păși mai sigură pe tine, vei deschide gura larg și zâmbitoare, adică toate aceste tipsuri pe care le-ați primit de la fete te vor ajuta ca să fii o versiune mai bună a ta. Prin procesul de vizualizare te vezi, wow, cum aș vrea să devin? Păi vreau să fiu îndrăzneață, vreau să fiu femeia care poate să intre lejer în vorbă cu oricine, vorbesc ușor despre produse, sunt prietenoasă, sunt persoana care este deschisă, îi place să vorbească cu oamenii, nu? Toate aceste lucruri le putem modifica prin vizualizare. Chiar dacă ești timidă, cum am fost eu. Mie dacă cineva îmi spunea acum 10 ani că eu voi vorbi în fața oamenilor, că voi ține cursuri, că, nu știu, o să vorbesc, nu știu, cu oameni și așa ziceam, nu despre mine vorbești, pentru că întotdeauna m-am văzut o persoană introvertită, așteptam ca oamenii să vină către mine, să mă întrebe ceva și le răspundeam, adică nu mă băgam niciodată în seamă, nu mă băgam eu să deschid eu o discuție, dar toate aceste lucruri s-au transformat sau m-au transformat
Prin procesul de vizualizare. Mi-am dat seama, ok, în locul în care sunt mulțumită de viața pe care o am? Nu prea. Ok, ce îmi doresc? Ce aș vrea să transform în viața mea? Păi mi-aș dori asta și asta, asta. Ok, ce am de schimbat? Trebuie să fac anumite schimbări în modul de gândire, în modul de acțiune pe care le fac. Cum pot să fac asta? Păi, prima dată îmi vizualizez că sunt deja acolo, că fac acele lucruri. Și atunci, punându-mă în situația respectivă, prima dată la nivel mental și apoi aplicat în fizic, lucrurile s-au transformat, eu m-am transformat și am devenit o altă persoană. Așa că un lucru foarte important este să te gândești cum ai vrea să arate viața ta peste 5 ani dacă totul ar fi posibil. Cum ai sta cu starea de sănătate, cum ai fi viața de familie, cum ai sta cu partea financiară. Pur și simplu dă-ți voie și folosește-ți imaginația dacă n-ai putea să dai greș. Ce ai face? Ai sta doar și ascunsă și să zici, dar eu nu pot? Când ai posibilitatea aceasta ca să îți transformi viața și să obții tot ceea ce îți dorești tu. Și acum, indiferent de obiectivul pe care vi l-ați dorit voi sau îl aveți clar că îl știți sau nu îl știți încă, vreau să facem un exercițiu practic. Așa că aici, în acest exercițiu practic, am pus, pentru că majoritatea dintre voi sunteți la nivelul la care vi-l doriți managerul și am pus ca obiectiv managerul, tocmai pentru că este un obiectiv pe care vi-l doriți, dar intră și în mintea voastră că este posibil, dar bineînțeles, procedeele pe care le facem aici se pot aplica la orice alt obiectiv, fie că e vorba de bani, de familie, de sănătate, de indiferent ce. Și așa că vreau să te pregătești. Găsește o poziție confortabilă, închide ochii, mișcă-ți un pic corpul pentru a elibera de tensiunea și inspiră profund, de 5 ori. Acordă-ți un moment de liniște. Concentrează-te prin a-ți îndrepta atenția asupra faptului că ești calificată deja la nivel de manager. Gândește-te, ce anume te entuziasmează cel mai mult? Cum simți momentul în care afli că te-ai calificat la nivelul de manager? Ai bifat acest obiectiv deja. Vizualizează rezultatul final. Începe să te vezi îndeplinind punctele necesare. Te uiți acolo, Forever FLP 360 și ai bifat acele puncte necesare. Sau sponsorul tău, managerul tău te sună și îți spune bravo, ești calificată. Cum arată toate aceste lucruri în mintea ta? Dă-i o formă, creează o imagine. Uite-te în jurul tău, unde te afli? Ești într-o încăpere, ești înăuntru, ești în clădire, ești acasă, sau ești în aer liber, în natură? Ce simți? Este cald? Este frig? Observă. Observă formele din jurul tău, observă ce culori sunt în jurul tău. Toate lucrurile astea sunt acolo. Adaugă detalii. Ce auzi? Auzi o muzică, auzi zgomot, auzi oameni care au conversații în jurul tău, se aud persoane bucuroase care te felicită, poate familia, copiii lângă tine. Te încurajează, îți spun, bravo, mami, ai reușit! Cine altcineva mai este acolo lângă tine? Imaginează-ți cum le vezi fețișoarele, că sunt super bucuroși. Mergi mai în profunzime. Cum ești îmbrăcată? Ce bei? Sau ce mănânci? Poate simți gustul gelului de aloe vera. Sărbătorești.
realizarea ta cu un argi. Simte gustul. Este dulce, acrișor. Asociază-l cu ceva care îți place, care te bucură. Ce anume faci? Primul lucru după ce te-ai calificat la manager. Ce faci? Pe cine suni prima dată? Nu uita, acesta este obiectivul tău și l-ai bifat deja, l-ai atins. Cum reacționezi când vezi punctele bifate? Încearcă să obții o imagine mult mai clară. Conectează-te emoțional. Cum te simți? Împlinită? Mândră? Entuziasmată? Liniștită? Sari în sus de bucurie? Motivată? Adu-ți acea emoție în corp și combină cu viziunea ta și cu obiectivul tău. Simte. Este al tău deja. Simte împuternicirea care este în tine. Mergi mai departe. Hai să ducem totul la un alt nivel. Imaginează-ți că toată emoția și tot acest lucru pe care îl simți, îl amplifici cu 3%. Cum ar fi dacă ai obține Eagle Manager? Pasul următor. Ce ai face sau ai încerca dacă nu te-ai lăsat cuprinsă de frică sau de îndoială? Lasă-ți mintea să cuprindă mai mult și să exploreze această viziune mai amplă, mai îndrăzneață. Fă acest lucru câteva minute. Stai în starea respectivă. Dacă nu ți iese din prima, nu e nicio problemă. Mai încearcă, încă o dată și încă o dată și la un moment dat vei simți cum te împuternicești pe tine. Repetă o acțiune. Care este acea acțiune pe care o faci zi de zi în direcția obținerii nivelului de Eagle Manager? Care este primul pas? Imaginează-ți făcând acea acțiune și ia-ți angajamentul să-l realizezi. Acum, inspiră adânc de 5 ori. Acordă-ți un moment de liniște și apoi deschide încet ochii. Vino în prezent. Vreau să-mi scrieți în comentarii dacă ați simțit ceva diferit. Ați simțit? Așa, dacă m-ar suna sponsorul să-mi zică că sunt calificată, aș începe să dansez o melodie foarte ritmată, aș striga tare, sunt manager. Bravo, Marina! Eu în vacanță la munte cu nepoții și aerul care îmi dă liniște relaxantă. Aș dansa pe melodia aia, hei na na na, hei na na na. Super tare! Da, în vizualizare puteți să asociați și auzul cu muzica, cu culorile, puneți toate simțurile, miros, auz, gust, pipăit chiar, puneți-le toate aceste simțuri pe care le avem în vizualizare. Deci sunt foarte importante pentru că cu cât exersăm și folosim aceste lucruri, ne aduce mult mai rapid rezultate. Ok, între timp mi-am dat și stop share, dar o să-i dau încă o dată. Așa. Ideea este următoarea, ca și o întrebare. Când să vizualizez? Păi, de regulă, cel mai bine și cel mai bun moment de vizualizare este dimineața, în primele minute după ce ne trezim, cât încă poate stai în pat sau chiar dacă te ridici,
și faci, nu știu, o ușoară încălzire, te dezmeticești, dar în primele minute, când încă mintea este în teta și până ce să se transforme în alfa, în mintea rațională, să vină la control, la controlul minții, deci în acele minute e foarte bine să intri în starea de vizualizare. Deci 5 minute dimineața, după ce te-ai trezit și 5 minute seara înainte de culcare. Este cel mai propice moment pentru că atunci creierul tău este mult mai disponibil să accepte lucruri noi pe care vrei să le introduci în mintea ta. Apoi, când mai poți să folosești vizualizarea? Așa cum am mai spus, de fiecare dată când faci un lucru pe care nu l-ai mai făcut până acum. Dacă ai dificultate să dai telefoane, e în regulă. Ia 2-3 minute dinainte și vizualizează cum dai telefonul cu ușurință, cu persoana din telefon îți răspunde prietenos, cum discuția decurge foarte lin și foarte ușor. Fă-ți o vizualizare. Folosește-ți intuiția, intenția ca totul să decurgă exact cum îți dorești tu. Înainte de o prezentare, înainte de o acțiune importantă. Deci, în orice moment al zilei, poți să te folosești de vizualizare. Nu costă absolut nimic. Este în tine această putere, doar trebuie să o aplici. Doar să o pui în practică. Și vei vedea că după un anumit timp, și aici, bineînțeles, că în funcție de fiecare, că nu există o rețetă, că nu știu, în 3 zile vei vedea ceva sau într-o săptămână. Însă, în 30 de zile vei descoperi că lucrurile se schimbă. Puțin acolo. În 60 de zile vei vedea deja că parcă lucrurile încep să aibă o sincronicitate. În 90 de zile, vizualizând în fiecare zi, deja lucrurile vor avea o finalitate. Și acum, bineînțeles, și vizualizarea, obiectivul pe care ți-l propui, poate să fie ceva pe termen scurt, ceva rapid sau ceva pe termen mai lung. Indiferent ce obiectiv îți stabilești tu, important este să urmezi pașii și să implici toate simțurile și să fii acolo conectată atât mental cât și emoțional. Și de reținut că vizualizarea nu înlocuiește munca, ci o accelerează. Acțiunile trebuie făcute, însă prin vizualizare reușim să obținem mult mai repede lucrurile pe care ne le dorim. Eu vă mulțumesc tare mult și sper că v-a plăcut acest exercițiu și acest workshop. Mulțumim, Diana, super informații. Într-adevăr, și vizualizarea este un pas important în atingerea obiectivului.